Te-ai gândit vreodată cât de esențial este ficatul tău, cel mai mare organ din corpul uman, pentru sănătatea și bunăstarea ta? Este o adevărată mașină de detoxifiere, capabilă să transforme și să elimine substanțele nocive pe care le ingerăm zilnic. Dar știai că, pentru a funcționa optim și a combate boli grave precum cancerul, ficatul are nevoie de un adevărat arsenal de vitamine și minerale. În acest videoclip, cu îndrumarea renumitei dr. Barbara O'Neil, vom explora secretele pentru a menține ficatul sănătos și puternic. Descoperă cum anumiți nutrienți, obținuți în mod natural, pot transforma sănătatea ficatului tău, protejându-le împotriva toxinelor și întărindu-ți sistemul imunitar. Vom dezvălui cele mai puternice 7 vitamine pentru ficat și mineralele esențiale care ajută acest organ vital să lupte împotriva celulelor canceroase. Și cel mai important, toate acestea pot fi obținute printr-o alimentație echilibrată și naturală, fără a fi nevoie să recurgi la suplimente artificiale. Pregătește-te pentru o călătorie a descoperirilor care îți va schimba modul în care îți îngrijești corpul. Vom înțelege împreună cum acționează aceste vitamine și minerale pentru a menține ficatul în stare optimă, asigurându-se că își continuă rolul crucial în menținerea sănătății tale. Ești curios? Atunci, continuă să urmărești și nu uita să lași în comentarii care este cea mai mare provocare cu care te confrunți atunci când încerci să incluzi aceste vitamine în dieta ta zilnică. Un ficat sănătos joacă un rol vital în detoxifierea corpului, eliminând substanțele nedorite și protejând împotriva cancerului. Atunci când ficatul funcționează la capacitate optimă, acesta împiedică răspândirea cancerului în corp. Ficatul este cel mai mare organ intern al corpului și singurul care are capacitatea incredibilă de a se regenera. Când toxinele din mediu intră în organism, acestea ajung direct în ficat. Dacă aceste substanțe sunt nocive, ficatul le înconjoară cu grăsime și le stochează. Totuși, dacă ficatul identifică faptul că poate descompune aceste toxine într-o formă care poate fi eliminată cu ușurință, el face acest lucru. Pentru ca ficatul să poată face față acestor compuși toxici, el necesită antioxidanți, care sunt responsabili pentru neutralizarea radicalilor liberi, prevenind astfel deteriorarea celulelor. În acest videoclip, vom discuta despre cele mai importante 7 vitamine pentru sănătatea ficatului, precum și despre modul de a asigura un aport adecvat de minerale necesare pentru buna sa funcționare. Când vorbim despre antioxidanți esențiali, nu ne referim la suplimente sub formă de pastile. Când a fost întrebată dacă ia vreun tip de supliment, Barbara a răspuns că nu ia nimic, preferând să obțină nutrienții doar prin alimentație. Ea prioritizează consumul de alimente proaspete și organice, cum ar fi legumele cu frunze verzi închise, consumate zilnic, și fructele proaspete la micul dejun. Barbara urmează sfatul medicului Hipocrate: lăsați hrana să fie medicamentul vostru și medicamentul să fie hrana voastră. În acest videoclip, vom explora 5 vitamine esențiale pentru sănătatea ficatului și vom discuta, de asemenea, despre cum să asigurăm un aport adecvat de minerale necesare. A 7-a vitamină esențială este beta-carotenul. Acesta este un pigment antioxidant de culoare portocalie roșiatică, găsit în fructe și legume colorate, pe care corpul îl convertește în vitamina A. Această vitamină este esențială pentru întărirea sistemului imunitar, menținerea sănătății ochilor și promovarea unei pieli sănătoase. Beta-carotenul poate fi găsit într-o varietate de legume de culori portocalii și verzi. Probabil ai observat că multe sucuri naturale au tonuri verzi, portocalii sau roșii, ceea ce indică o prezență mare de beta-carotenii. Printre alimentele bogate în beta-caroten se numără cartofii dulci, morcovii, dovleacul, pepenele galben și salata romană, doar pentru a menționa câteva. Nu este întâmplător că sucul principal la Barbara's Health Retreat este compus în mare parte din morcovi. Rețeta de bază a acestui suc este 80% morcov, 10% măr și 10% țelină. Această combinație oferă o cantitate mare de beta-caroten, esențial pentru sănătatea generală. Înainte de a continua, comentează mai jos: care este cea mai mare provocare pe care o întâmpini în încercarea de a obține suficiente vitamine din alimentația ta?
lasă-ne un comentariu despre cea mai mare dificultate a ta. Numărul 6. Vitamina K. Vitamina K joacă un rol vital în coagularea sângelui și în sănătatea oaselor, dar este esențială și pentru funcția ficatului. Ficatul utilizează vitamina K pentru a sintetiza proteine implicate în procesul de coagulare a sângelui, ajutând la prevenirea sângerărilor excesive. Deficitul de vitamina K poate supraîncărca ficatul, îngreunându-i funcționarea corectă. Surse bogate de vitamina K includ legumele cu frunze verzi, cum ar fi spanacul, varsa și broccoli, precum și uleiul de soia și ficatul. Numărul 5. Vitamina B6. Vitamina B6 este esențială pentru metabolismul proteinelor și grăsimilor în ficat. Ea ajută la producerea de neurotransmițători și hemoglobină și joacă un rol în reglarea zahărului din sânge. Vitamina B6 ajută, de asemenea, ficatul să detoxifieze organismul de substanțe chimice nocive. Sursele alimentare de vitamina B6 includ puiul, peștele, cartofii, bananele și năutul. Această vitamină este deosebit de importantă pentru funcționarea optimă a ficatului, promovând descompunerea eficientă a aminoacidilor. Acum să vorbim despre vitamina C, probabil cel mai faimos antioxidant. Totuși, vitamina C nu este același lucru cu acidul ascorbic. Potrivit Dr. Robert Thompson, în cartea sa The Calcium Lie, acidul ascorbic este doar învelișul vitaminei C. El face o analogie interesantă. Imaginează-ți un plic gol. Acesta este acidul ascorbic izolat, adică fără o valoare semnificativă de unul singur. Când cumperi vitamina C, este important să te asiguri că aceasta conține bioflavonoide, deoarece așa se prezintă vitamina C în natură, completă și eficientă. În natură, acidul ascorbic este întotdeauna asociat cu bioflavonoidele, formând un complex întreg. Un studiu realizat în Australia a analizat alimente din supermarketuri pentru a verifica nivelurile de vitamina C și a descoperit ceva surprinzător: varsa a fost alimentul cu cea mai mare concentrație de vitamina C. Curios, multe portocale au prezentat niveluri scăzute ale acestei vitamine. Pentru ca portocalele să aibă un conținut ridicat de vitamina C, acestea trebuie culese dimineața de vreme, de pe copaci care primesc o nutriție adecvată, furnizată de microbi sănătoși în sol. De aceea, este esențial să optezi pentru produse proaspete, locale și organice, care asigură o nutriție maximă și echilibrată, mai ales în ceea ce privește vitamina C. Numărul 3. Vitamina B12. Acum să vorbim despre vitamina B12. Poate te-ai întrebat vreodată de ce urina ta devine uneori de un galben strălucitor. Acest lucru este rezultatul vitaminei B, dar nu te îngrijora, nu pierzi aceste vitamine, este doar o reacție naturală a corpului. Acesta este un semn că ficatul tău este hrănit corespunzător, ceea ce îl ajută să se detoxifieze eficient. În special, vitamina B12 joacă un rol crucial în acest proces. În cartea Prof Pozitive, Dr. Neil Nedley explică că vitamina B12 poate fi obținută consumând legume rădăcinoase cultivate organic sau chiar mâncând un măr proaspăt cules. Vitamina B12 este, de fapt, o bacterie purtată de aer, și dacă intestinul tău funcționează bine și stomacul produce suficient factor intrinsec, nu vei avea deficiențe ale acestei vitamine. Alimentele care conțin cel mai mult vitamina B12 sunt fructele de mare, cum ar fi scoicile, caracatița, stridiile și midii, precum și peștii precum tonul, somonul și păstrăvul. Carnea roșie, cum ar fi ficatul și rinichii, este, de asemenea, o sursă excelentă de vitamina B12. Totuși, Barbara este vegetariană și crede că o digestie bună, împreună cu o dietă bazată pe legume, poate furniza toți nutrienții esențiali, inclusiv vitamina B12. Pentru vegetariani, alimente precum leguminoasele și nucile, în special migdalele, sunt surse excelente de vitamine B, la fel ca și legumele cu frunze verzi, cum ar fi spanacul și varsa. Usturoiul și cartofii pot, de asemenea, contribui cu cantități semnificative din aceste vitamine esențiale. Următoarea vitamină fundamentală pentru sănătatea ficatului este vitamina E. Această vitamină, care este solubilă în grăsimi,
joacă un rol crucial în susținerea ficatului. Una dintre modalitățile prin care o obții este prin intermediul băuturilor proteice. De obicei, aceste băuturi sunt făcute cu ingrediente precum soia organică sau laptele de migdale, conținând și un strop de lapte de cocos și pudră proteică de mazăre. Astfel, primești o doză bună de vitamina E în dieta ta. Numărul 1. Vitamina D. Acum să discutăm despre vitamina D, care joacă un rol vital în ajutarea corpului să absoarbă calciul, unul dintre principalele componente pentru formarea oaselor puternice. Calciul, de unul singur, nu poate fi absorbit corespunzător. El are nevoie de vitamina D pentru a fi absorbit și pentru a-și îndeplini funcția. Prin urmare, vitamina D este esențială nu doar pentru sănătatea oaselor, ci și pentru a asigura că calciul poate fi utilizat corect. Deci, unde găsim vitamina D? Ea este cunoscută ca vitamina soarelui pentru că razele ultraviolete ale soarelui ating pielea și convertesc o formă de colesterol prezentă chiar sub suprafață în vitamina D. Această vitamină este crucială pentru asimilarea calciului în corp. Acum, de ce am menționat calciul? Este adesea numit regele mineralelor, dar această denumire a dus și la multe neînțelegeri. Calciul este numit regeu deoarece, atunci când este absorbit cu ajutorul vitaminei D, el aduce cu el alți minerali importanți, întărind corpul ca un întreg. Totuși, administrarea de suplimente de calciu izolate poate provoca dezechilibre în corp. De multe ori, calciul prezent în aceste suplimente nu este ușor absorbit și poate contribui la formarea pietrelor la rinichi și venca biliară. De aceea, este mai sănătos să obții calciul într-un mod natural, așa cum natura sau Dumnezeu au plănuit, în combinație cu vitamina D. Calciul nu poate fi absorbit singur, trebuie să fie însoțit de alți minerali, cum ar fi magneiul și siliciul. Acești minerali ajută la evitarea depunerilor excesive de calciu în articulații și artere. Dr. Barbara subliniază că cea mai bună modalitate de a obține calciul și vitamina D este prin surse naturale și echilibrate, cum ar fi legumele, semințele și expunerea la soare. Dacă ai găsit aceste informații utile, abonează-te la canal, activează notificările și lasă un like pentru a primi mai multe videoclipuri ca acesta.